Salutare toată lumea, eu sunt Mario, singur de data asta, nu vorbesc cu nimeni. Și da, astăzi o să jucăm Minecraft. Aventurile lui Mario, episodul, cred că, nu știu ce episod e. Mă rog, e un episod. Ok, bun, și hai să continuăm. Am rămas aici în Nether. The Nether. Wow, cât quartz. Bine, nu e chiar atât de mult, da? Mă rog. L-am cam picat în lavă. Doamne, frate, ce mă supăram. Făceam rage. Rage quit. You little motherfucker. Fuck it. Ok, bun. Așa, bun. Bun. Ok, bun. Cât quartz. Și dacă mă întrebați de ce iau tot quartz, ca să fac level. Uitați-vă puțin la bara de XP să vedeți cum crește levelul. De level. Ai, Doamne, cât quartz, dar câta lavă. Da, na, sunt în Nether. Deci, nu nimic. Glowstone. Glowstone. Cât? Așa, bun. O să pun netherrack. Dar nu am prea mult netherrack, deci o să pun și netherrack și cabel. Deci, ok. Stați puțin, lume, revin imediat. Bun, am revenit. Dar asta, glowstone nu par, cu ce se spune? Uite, nu? Cred că da. Fotoporul cum se face? E la fel. Hai să spargem protecția. Și, lăsați-mi întrebări pentru Q&A. Chiar dacă nu prea are cine să-mi lase întrebări, totuși, lăsați comentarii, întrebări, multe. Fac. Ua, cât lei sunt. Așa. Uite, mai e. Bun. Dacă nu era netherrack acolo, cădeam. Netherrack, soulsand. Bine, ce mergi pe soulsand? Da, și soulsand, cum s-ar traduce? Soulsand, soul, e suflet. Soulsand. Ceva gen pământ din suflet. Ai, Doamne. Pe acolo. Stai, miros portalul. Da, e încolo. Da, e încolo. Aici, în spate. Era quartz. Ok, bun. Era, nu mai e. Și v-am arătat în episodul trecut cum am făcut dita mai portalul. Da, pe bune, e ciudat. Uitați-vă, e gigantic. Și se văd particulele alea. E șmecher. Ok, bun. Da, faza e... nu mai am obsidian. Nu mai am obsidian. Unde mi-e obsidianul? Stai să mă pas aici. Așa, bun. What the... Bă, avem obsidian la mine. Unde e obsidianul? Obsidianul. What the fuck?
Am piele de vacă. De vacări nu am. O să plecăm în aventură. În episodul ăsta. Da, în episodul ăsta. Și am geam mai deschis, se aud claxoane, ambulanțe și de toate. Să nu vă supărați. Am geamul deschis, deci cred că înțelegeți, nu știu. Sper să înțelegeți. Stai, prima oară trebuie. Dar de fapt, de ce n-am înțeles din ce? Asta. Crafting 20. Stai, de ce facem nuggeturi? What the fuck? Este, da. Cu astea parcă mai puteți să ceva. Uite asta, nu. No, era un glowstone mai special, așa. Ce am făcut? Bloc de gold. Enchantment table. Am dat diamond-urile. Deci, îmi trebuie așa. Diamonds, o carte și obsidian. N-am obsidian! Ok, o să căutăm vaci. N-am ce face. Vacuțe! Mânge-mi sabia. Îmi fac un de diamond. Evoluăm. Așa. No, mă încurcă torțile astea. Dă-le naibii de torțe. Mai bine rămân pe întâlniri. Stai, nu. Bă, știi cum să fac, mă. Gata. E perfect. Perfect. Sau mai pun una și what the fuck. Bun. Diamond sword. Așa, bun. Hai să plecăm la explorat. Să plecăm la explorat. Și poate vă întrebați de ce am dita mai... Oaie. N-am iron. Fuck this shit. Iron. Trebuie 2 iron pentru un shears. Să fac o oaie. Să fac o... Just fuck it. Să fac un shears. Farfece. Cred că vă enervează engleza mea de shit. Deci, ok. Bine, nu e chiar de shit. Pui, bă, te omor dacă încalci pe fermă. Fuck it. Dudă. Așa. 3 bucăți. Mănâncă. Hai să ne ascundem pe copac, poate mănâncă. Nu te mai uita la mine! Mănâncă, fă. Mănâncă. Nu te uita la mine. Eu nu... Nu te uita la mine. Nu te mai uita la mine. Nu la mine. Nu la mine. Așa, bun. Mănâncă. 3 bucăți. Și am filmat 9 minute. Hai. Mă, deci... Da, uite. Să nu mă mai vezi. Am mâncat! Hello! Ups, m-am omorât.
Bă, măcar pot să fac 2 paturi. 3 paturi. Dar 3 paturi fix. Ce mai e bună? Așa, bun. Mi-a dat. Așa, acum pot să fac și pat. Îs mai boss. Doamne, o să fac pe asta. Și n-am nici săpăliga la mine. Pac, pac. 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 Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Tac. Ciup. Ciup. Așa, bun. Sunt curios cum se vede dacă pun pe Moody. Doamne, cât de întunecat e tot. Așa. WhatsApp-ul tău. Doamne, cât de întunecat e peste tot. Pac. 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 Acum pun torțe peste tot. Mamă, frate, ce-i cu... Nu pot să joc așa. Doamne, frate. Băi, mă, dacă... What the fuck? Pentru 2 blocuri să face... Sunt curios. Aici, bun. Și după ce fac chestia asta, o să închei filmarea. Deci, aici e o torsă. Bun, hai să vedem. S-a făcut un întuneric. Ok, bun. Și pe Bright. Dacă stau pe Bright. Da. So, fuck it. Și pe Bright. De-abia... Acum se face întuneric. Dar pe Moody, acum e... Doamne, frate, cum pot unii să joace așa? Nu le place lumina. Sunt vampiri. The fuck. Și vreau să mă apuc de o serie de joculețe random. Am dat azi de un joculeț destul de șmecuț. Se numește. Uitați-vă. Uite, vedeți mina mea? Uitați-vă. Uitați-vă. Așa. Poc. Cât de luminat e acum tot. It's so illuminat. What? Și acum, mamă, Doamne. Și în camera asta pe Moody încă e întuneric. No, hai să le spargem pe toate, sunt curios ceva. Și să lăsăm doar una singură. Pac. Pac. Sau să lăsăm cum era înainte. 4 torțe pe perete. 3 torțe pe perete. Bun. Hai să închidem și așa. Și asta pe... What the fuck? E lumină doar de la portalul ăsta. Doamne, cât e horror! Horror! Nu, stai. Acum hai să... Am ieșit de pe lume. Ok, bun. Nu, de ce sunt într-una de pe lume? What the fuck? Așa, bun. Bright. Ok. Și cam atât a fost lumea și cu acest minunat episod. Deci, pa lume, baftă în continuare! Pa! No way! Așa, bun. Pa lume!